mergem unde? Îți dai seama că tu ai plecat de acasă și nu știi unde ai plecat? Da. Și dai seama cât de grav e? Deci, unde mergem? Unde avem concert camera? La Vulcan. La Vulcan. Am zis corect, vezi? Care Vulcan noroios? Și avem vreo 6 ore de mers. Arată-mă mă și pe mine. Uite-te mă, ia. Nu te vezi, ești prea negru. Mulțumesc. Dacă eu sunt prea negru. Am ajuns în benzinărie. Hai să ne luăm înghețată. Dar poate îl combinăm pe Andrei să ne iau înghețată. Ia să vedem. Uite, o vreau pe asta. Îmi iei? Da. Dar vezi că e scump, ai bani? La Franța, dacă nu e nebună, la banii mei. Ia mă, stai mă că să Asta vreau. Ce face? Nu Face Andrei 500. Face 500. Ia. Ia-o și pe asta. Ia-o și pe aia, placa Andrei. Ai ceva la gură. Ce-am? Unde mă? 100 de kg. L-au găsit pe un timp și da, și la duș dacă se duceau pe loc. Am venit și aici la VIP, unde se fumează. Am și scrumieră. Ai poluat apa, să moară Givilan dacă nu... Ce balerină! Ce balerină! Care bani? Noi de dragoste pe refren, degeaba ascult melodii, de dragoste pe refren. Ne împăcăm la refren. Ne certăm de tot, pe bune. Nu mai împăcăm nici pe refren, nici pe nimic. Are refrenul lung asta. O să mai intre. E ca și cum ai pune Coca-Cola pe orice băutură de căcat. Normal că nu o să mai cumperi la un moment dat Coca-Cola nimeni, că e de căcat. Am ajuns după un drum de 6 ore. Familia are dreptul la o ocrotire din partea sănătății și statul. Soții își datorează reciproc respect, fidelitate și sprijin moral. Vă declar căsătoriți. Trească fratele meu, mireasa. Ia-o și Buco, du acasă, fă-i baie că miroasea dihor. Gata! La scenă! Dacă acum să nu vină Andrei, un adevărat bărbat, însoțit, hei, hei, de încă două, hei, hei! Doi, lasă și că mi-e sete de tine, până aici am mă întreba ce zic acum, că nu prea știu, te așteptam să spun că tu nu ești totul pustiu și doar că nici o sus telefoanele! Doi, vă mulțumim pentru că ați fost prezenți alături de noi. Am terminat și concertul final lumenii. Hai să facem poze, hai! Bla bla bla. Am rămas fără voce, zici că eu am cântat. Ne avem pregătit să plecăm spre casă, bine. Da, tu nebună, gata! Badia, badia. Să nu vă luați după ele, că miros amintitei. Deci... Este ora 5:33. Abia acum am ajuns. Am ajuns acasă. Abia aștept.